Izabela Uratoiu. Bine ai venit, Izabela! Bine v-am găsit! Ce ne-ai pregătit? Ce facem cu toate baloanele astea? Ei bine, astăzi am să vă provoc. Eu știu că sunteți foarte talentați, aveți niște voci inconfundabile, dar sigur aveți și o îndemânare de nedescris. La asta nu prea ne-a provocat nimeni. Eu te știu de pe Facebook, să știu. Da, ne știm de pe Facebook. Noi suntem prieteni pe Facebook, nu? De multă vreme. Nu ne-am cunoscut niciodată. Niciodată. Dar mie mi-a plăcut umorul ei, știi? Nu. Și i-am dat follow pe Facebook. Te rog, vino să te vezi la cameră, până și pantofii sunt asortate. Arăți extraordinar. Arăți exact cum aș vrea să cum aș fi vrut și în copilărie să arate zâna visurilor mele. Da. Exact. Da. Uite că a venit. Da, mă, da. Ești, ești o bucurie, ești încântătoare, să știi. Vă mulțumesc. Izabela. Am adus 3 pompe de mână, da. Trebuie să exersezi puțin. Am exersat în adolescență. Poftim, te-a un caz că n-ai exersat încă până la vârsta aceasta. E în regulă. Haideți să învățăm să facem ce e mai simplu. Ok. O inimioară. Okay. Hai să vedem. Eu o să iau o inimioară verde. Eu o să iau o inimioară verde. E pe eco. E verde inimioară, Iași. Da. Uite, umflăm balonul până la capăt. Mamă. Ce face că s-a subțiat? A fugit. Izabela, a fugit. Trebuie să... Ce faci? Fiți atenți, dăm puțin drumul la aer, ca să avem și aici de ce să prindem. Okay. Așa. Da? Așa. Ca să fie mai simplu să-l înodăm. Da? Îl înodăm aici. Dacă de data asta l-am prins, așa. Poftim. Nu, hai la nu, ok, bine. Dar mâinile, mă, nu știu cum să fac asta. Hai, Teo, poți. Ok, perfect. Fii atentă. Îi dai drum un pic. Te uiți la celălalt capăt dacă ai de ce să-l prinzi. Ia. Așa, Strânge, perfect. Și acum noza. Da, așa că mai trebuie un pic. Hai, așa. Cu curaj. L-ai nodat? Ia uite-mă. Aici. Ce zici de asta? Cam mică inima ta, Jorge. Și cum le nozi tu așa? E mai mare dinăuntru. Ca la șireturi. Facem nod. Inima mea e mai mare pe dinăuntru, să știi. Poți. Avea tata o vorbă cu un alt fel de nod. Are. Adevărul este că eu nu am unghii. Dar ce vrei să zici, că eu am sau ce? Nu, pentru că eu era. Eu nu pot... Hai că te ajută, fratele tău, nicio problemă. Păi trebuia să-l prinzi aici prima oară. Ia uite a mea ce frumoasă e. Ce faci? Te-ai curci acolo cu... Gata? Da. Mai așteptați-mă și pe mine, ce să zic? Hai repede, vă fac eu un balon. Uite-mă, ce e asta? Zici că aloe vera. Aloe vera. Așa. Bun. Fiți atenți. Hai mă că le-au și eu pe ăsta, azi. O verificăm puțin, să nu aibă mai mult aer într-o parte și mai puțin cealaltă, da? Așa. Cu mânuța, da? Cu mânuța, că e cel mai bine. Ce-și face omul cu mâna lui? Se numește lucru manual. Așa, știi că e dimineață, nu? Aici. Așa. O să... Punem balonul, da, ca să avem stabilitate. După care, vedem unde este mijlocul. Așa. Unde este? Îndoim. Prindem cu mâna stângă. Așa. Așa. Și cu mâna dreaptă. Și facem... Și nu se sparge? Nu. Și facem așa. Eu nu te cred, că e cam... Hai. Nu știu ce să zic. Apoi, ținem cu mâna stângă și modelăm aici, forma de inimioară. Da? Putem să-i dăm și drumul și apoi facem și așa. Schimbăm mâna, ne ducem pe cealaltă buclă. Ok. Deci dacă mie este asta, eu vă zic, mă fac. Cum se numește meseria asta? Balonăreasă. Mama mea e balonăreasă! Umflă baloane prin casă! Mamă, ia uite ce frumos ești! Wow, super, Teo, la tine este bucla... Și bineînțeles că putem să încercăm să facem și așa ceva, Teo, cu siguranță te bine. Da, ce bine arată. Mi-a ieșit și mie, mă. Wow, chiar te-a ieșit. Super tare. Ce să zic, Izabela, sunt un pic trist acum, că mie nu mi-a prea mie și combinația. Dar asta zic, să luăm o mică pauză de publicitate și mai vedem după cum ne descurcăm. Mai exersăm. Da, îți mulțumim frumos.